Salut! Astăzi vom schimba radiatorul de căldură din habitaclu sau caloriferul la un Renault Clio Symbol 1 fără facelift din 2001. Problema este clasică la aceste modele, în timp începe să cedeze, mai exact se fisurează. La mine s-a fisurat undeva în această zonă și a început să curgă. Cum puteți depista această problemă? Dacă scurgerea este minoră, cel mai probabil se vor aburi geamurile, în special când este frig afară, iar vaporii vor fi uleioși și dulcegi, așa, va lăsa un fel de grăsime pe parbriz și pe geamuri de la antigel. În cazul meu, scurgerea este puțin mai mare și de aproximativ 6-7 luni, cam așa, antigelul din vasul cu expansiune tot scădea, adică completam undeva la 100-200 ml la 2-3 săptămâni. Iar de curând, domnul Cristian din Arad, îi mulțumesc pentru sugestie, mi-a zis să mă uit la pasager sau la șofer sub mochetă și la pasager dezastru. Efectiv, era baltă de antigel, iar buretele este tot îmbibat. L-am lăsat și am și scos buretele ca să se usuce ca lumea. Asta vă recomand și vouă, deoarece antigelul este destul de toxic în primul rând și în timp devine acid și începe să creeze vapori care pot dezlipi piesele cleiul, din mașină, care fixează anumite piese, cum ar fi tavanul, de exemplu. Procedura de schimbare pare destul de complicată, trebuie demontat bordul, iar la modelele care nu au reglaj de înălțime la volan, așa cum am și eu, trebuie demontată și coloana de direcție, conform manualului de service. De fapt, chiar și în cazul mașinilor care au reglaj pe înălțimea, trebuie demontată coloana, dar acolo merge să o lăsați în jos, iar bordul este destul de ușor, fără probleme. În cazul meu, cea mai dificilă parte pot spune că a fost demontarea coloanei de direcție și a contactului, fiindcă cei care au montat o alarmă aftermarket acum 19 ani, mașina a fost luată de nou și știu exact ce istoric a avut, au făcut o fel de invenții pe aici, o fel de prostii, au legat firele aiurea s-au racordat la cele 4 fire de la butucul contactului și a fost foarte dificil să scot efectiv contactul din cauza acestor fire. A trebuit să tai 3 firișoare care intră în modulul de alarmă, care oricum este dezactivat. Firele le-am legat la loc când am asamblat, când am pus la loc contactul, deși oricum n-au nicio utilitate. Ca timp de lucru durează aproximativ 7-8 ore. Dacă aveți minimă experiență în a lucra cu mașinile, adică ați mai schimbat un bec sau niște plăcuțe de frână, de exemplu, în cazul meu a durat aproximativ 10 ore, fiindcă a trebuit să și filmez, evident. În continuare, haideți să trecem la treabă. Pentru început, deconectați bateria. Folosind un Torx de 20, desfiletați cele 3 șuruburi care fixează ornamentele de plastic. O mică mențiune, cele 2 șuruburi de sus, mai apropiate de volan, nu se desfiletează complet, ci rămân blocate în plastic. În continuare, declipsați ornamentul din partea de jos de cel din partea de sus și ar trebui să iasă foarte ușor. Înainte de a umbla la airbag, trebuie neapărat să așteptați aproximativ 10-15 minute pentru a vă asigura că toți condensatorii s-au descărcat. Folosind un Torx de 30, desfiletați cele 2 șuruburi care fixează airbag-ul pe volan. Pentru a fi mai ușor de ajuns la cele șuruburi, rotiți volanul 90 de grade spre stânga, respectiv 90 de grade spre dreapta. O altă mențiune, cele 2 șurubele rămân blocate în volan, deci nu trebuie să le desfiletați complet. Trageți ușor de airbag pentru a scoate din volan, dar nu-l bruscați, deoarece trebuie să declipsați panglica de la airbag. În cazul meu, panglica nu mai are o siguranță, așa cum este și la Logan, ea pur și simplu se declipsează folosind o șurubelniță. Blocați volanul, iar folosind un Torx de 50, desfiletați câteva spire șurubul care fixează volanul în coloana de direcție. Nu scoateți complet șurubul, deoarece volanul se ține destul de strâns în coloană, iar atunci când îl mișcați puternic stânga-dreapta și trageți, este posibil să se smulgă brusc din coloană și astfel riscați să rupeți panglica de la airbag. Așa că slăbiți câteva spire șurubul, iar atunci când volanul iese prin smucire, se va bloca în șurub. În continuare, cu grijă scoateți volanul de pe coloană, astfel încât să nu atingeți prea mult panglica.
Pentru a demonta comenzile audio de pe volan, folosiți un Torx de 20. După aceea, folosind același Torx de 20, desfiletați șurubul care fixează unitatea panglicii de airbag pe coloana de direcție. Nu este necesar să scoateți blocul de lumini și cel de ștergătoare, fiindcă vor ieși împreună cu acest modul. Tot ceea ce trebuie să faceți este să scoateți cele 3 mufe, respectiv mufa de la blocul de lumini, cea de la ștergătoare și cea de la airbag. Piesa neagră din imagine se numește buc și antidemaraj și are rolul de a citi chipul din cheie. Dacă imobilizatorul recunoaște cheia, atunci motorul va porni. Dacă nu, acesta nu va porni. Pentru a o scoate, efectiv trageți de ea, iar apoi trebuie să o demufați. În continuare, scoateți cele 2 ornamente de pe stâlpi, cel din stânga și cel din dreapta. Efectiv trageți de ele spre exterior, iar după aceea, folosind o șurubelniță, împingeți un mic clips pentru a o scoate mai ușor. Folosind un Torx de 20, vom desfileta cele 7 șuruburi care fixează planșa de bord. 2 șuruburi se află pe laterale, unul lângă compartimentul de siguranțe, iar celălalt în partea opusă. Alte 2 șuruburi se află deasupra coloanei de direcție, tot Torx de 20. Celelalte 3 șuruburi se află pe gura de ventilație care bate spre parbriz. Aveți grijă să nu le scăpați în gura de ventilație. Recomand să folosiți un magnet pentru a le extrage în siguranță. Dacă aveți difuzoare pe planșa de bord, așa cum am și eu, ar fi bine să le scoateți și să le demufați înainte de a scoate planșa. Pe lângă cele 7 șuruburi, planșa mai are câteva mici clipsuri exact sub parbriz. Efectiv trageți puțin în sus de ea și ar trebui să se declipseze destul de ușor. Folosind un Torx de 20, desfiletați cele 2 șuruburi care fixează ceasurile de bord. În continuare, declipsați cele 2 mufe. Dacă aveți airbag la pasager, acesta este fixat în 6 șuruburi Torx 20. În cazul airbag-ului de la pasager, avem și o siguranță la mufă, exact cum este la Logan la airbag-ul de pe volan. Prima dată ridicați în sus siguranța de plastic, iar mufa se declipsează ușor cu o șurubelniță. Folosind un Torx de 20, desfiletați șurubelul care fixează contactul în coloană. Pentru a scoate butucul contactului din coloană, băgați cheia în contact și începeți să o rotiți ușor, împingând în același timp în cei 2 pini blocatori din partea de jos. La un moment dat, aceștia se vor elibera, iar atunci puteți să trageți de butuc în exterior, astfel îl scoateți ușor. După aceea, declipsați mufa contactului, care se află undeva în bord. Pentru a scoate consola centrală, trebuie să desfiletăm prima dată cele 2 șuruburi Torx de 20 din lateral. Al treilea șurub, tot Torx 20, se află sub scrumieră. Consola mai are 2 clipsuri, unul la picioarele pasagerului, iar unul la picioarele șoferului. După ce ați demufat și conectorii electrici, o puteți scoate. În continuare, trebuie să slăbiți piulița care fixează coloana de direcție pe casetă. Trageți în jos cât puteți de mult burduful antipraf, iar folosind o tubulară de 13, începeți să desfiletați piulița. În unele cazuri, este posibil să fie necesar să țineți contră pe șurub, dar în cazul meu, acesta avea o formă pătrată și nu era nevoie să țin contră. Pentru a avea acces mai ușor la caseta de direcție, am demontat roata din stânga și am scos carenajul de plastic. Desfiletez complet piulița, iar apoi împing șurubul, astfel eliberând coloana. În habitaclu, coloana de direcție este fixată în 6 șuruburi. 4 șuruburi sunt de 13 mm și le desfiletez în această secvență. Celelalte 2 șuruburi sunt 2 torxuri de 20. În continuare, cu grijă, scoateți coloana de direcție prin bord. Pentru a scoate radioul original al mașinii, aveți nevoie de 4 bețe sau de 2 sârme, așa cum am folosit și eu.
După ce le-ați scos, declipsați antena și cele 3 mufe. În cazul meu am și o intrare auxiliară, link în descriere. Panoul de climatizare este fixat în două șuruburi Torx de 20. După ce le-ați desfiletat, trebuie să-l declipsați. După aceea, nu uitați să declipsați și mufa electrică. În continuare, declipsați panoul din partea stângă. După aceea, demufați cei doi conectori, cel de la reglajul farurilor pe înălțime și cel de la dezaburirea lunetei. Bordul este fixat în 8 șuruburi Torx de 20. 3 șuruburi se află în partea de sus, un șurub se află în partea maxim stânga, unul în partea maxim dreapta, 2 șuruburi în zona coloanei de direcție, iar un șurub fix în spatele panoului de climatizare. Scoateți capacul de la tabloul de siguranțe, iar după aceea ridicați de bord ușor în sus, în timp ce trageți pentru a-l declipsa. În principiu, tot ce trebuie să se declipseze sunt gurile de ventilație. După aceea, cu grijă, scoateți bordul din mașină. În continuare, trebuie să desfiletăm cele 9 șuruburi de 13 mm care fixează barele de ransforsare în habitaclu. Primul șurub se află la șofer sub tabloul de siguranțe. Alt șurub se află exact în aceeași poziție, dar la pasager, iar după aceea mai avem încă 2 șuruburi în partea de jos spre șofer. Celelalte 5 șuruburi care au rămas se află în partea de sus. În continuare, trebuie să scoatem ambele ștergătoare. Acestea sunt fixate cu două piulițe de 13 mm. De obicei, ștergătoarele rămân blocate pe tije, așa că pentru a le scoate este necesară o presă specială, dar puteți bate ușor în tijă, iar acestea vor ieși. De asemenea, puteți folosi și o furcă de pivoți. După aceea, declipsați headerul și scoateți carenajul de la parbriz. După aceea, scoateți și al doilea carenaj de la parbriz, cel care stă deasupra mecanismului de la ștergătoare. Folosind o tubulară de 10 mm, desfiletați cele două șuruburi care fixează cutia de climatizare. Din nou, ar fi destul de util un magnet, fiindcă aceste șuruburi sunt băgate destul de adânc și este destul de greu să le extrageți cu mâna. Pentru a deconecta cele două furtunuri care intră în calorifer, trebuie să apăsați ferm pe cele două clipsuri, iar apoi să răsuciți stânga-dreapta în timp ce trageți spre exterior de furtun. Sub nicio formă nu trageți de bucata de cauciuc, fiindcă este posibil să se rupă din colierul metalic. Trageți de barele de ranforsare, astfel încât cutia de climatizare să aibă loc să iasă din habitaclu. După aceea, cu grijă, astfel încât să nu curgă antigel din calorifer, scoateți cutia în afara mașinii. Caloriferul este fixat în două șuruburi Phillips și 4 clipsuri. După ce l-ați scos, ar fi bine să curățați în interiorul cutiei, de frunze, mizerie și eventual de antigel. Când am montat bordul la loc, nu am filmat toate detaliile, fiindcă montarea este inversul demontării. Dar am filmat anumite detalii mai importante, cum ar fi cuplurile de strângere, când am strâns șuruburile de la coloana de direcție sau de la volan. Atunci când puneți bordul la loc, este foarte important să aveți grijă ca firele și mufele în general să stea în poziția lor naturală și să iasă prin găurile de unde sunt echipamentele electrice montate, adică firele de la radio ar fi bine să iasă pe aici, firele de la climatizare pe aici, iar cele de la reglaj lumini, dezaborire pe aici. Deoarece dacă ați pus bordul și firele nu le-ați aranjat, o să fie destul de greu să tot băgați mâinile pe sub bord, pe sus, ca să trageți mufele și firele astfel încât să iasă în poziția lor originală. Un alt detaliu important, dacă deconectați cardurile, șufele
care acționează clapetele de recirculare în acea cutie în care se află și caloriferul, este bine să verificați că acestea funcționează bine după ce le montați, mai exact să le calibrați dacă este cazul. Eu, după cum ați observat, nu am deconectat șufele, iar totul merge în regulă. Iar la final, după ce ați montat totul la loc, puneți contactul și este important ca beculețul să nu pâlpâie rapid. Dacă pâlpâie rapid, înseamnă că chipul din cheie nu este recunoscut de imobilizator. În acest caz, asigurați-vă că ați pus bine la loc acea bucșă anti-demaraj și că ați mufat-o corespunzător. După aceea, martorul luminos de la airbag ar trebui să se stingă. Dacă nu s-a stins, din nou, verificați să nu fie mufele puse greșit. Dacă le-ați pus bine, este posibil să fie un contact imperfect sau să fie rupte, mai ales cel de la volan, fiindcă este o piesă destul de sensibilă, acea panglică de la airbag. După aceea, nu uitați să turnați înapoi antigelul. În cazul meu trebuie antigel tip D, RX fără silicați, cel pentru Renault de origine sau glaciol de la Dacia, este exact aceeași chestie în ambalaje diferite. Puteți deschide puțin și șurubelul de aerisire pentru a scoate aerul din instalație, iar după aceea porniți motorul și ar fi bine să lăsați să se încălzească pentru ca termostatul să se deschidă și astfel se aerisește mai bine instalația de răcire. O să observați probabil în următoarele zile că nivelul din vasul de expansiune va scădea, deoarece instalația se tot aerisește. După o zi, două, nu ar trebui să mai scadă. Dacă tot scade și tot scade, este o problemă din nou. Probabil n-ați conectat bine furtunurile care intră în calorifer. Acum haideți să vedem micile detalii pe care le-am filmat atunci când am montat bordul. În continuare, puneți la loc noul calorifer. Un mic sfat, ar fi bine ca noul calorifer să-l băgați într-un lighean cu apă și să suflați în el. Dacă e zbule de aer, înseamnă că este spart și ar fi bine să-l schimbați pentru a nu munci degeaba. Folosind cheia dinamometrică, strângeți cele 9 șuruburi care fixează barele de ranforsare în habitaclu la 21 de Nm. Un detaliu important, care o să vă ușureze foarte mult munca atunci când veți pune la loc coloana de direcție, legați cele 4 petale care ies în exteriorul habitaclului cu o sfoară. Acest lucru este prevăzut chiar și în manualul de service. După ce ați pus coloana pe poziție, tăiați sfoara, iar petalele vor reveni la forma lor naturală. Folosind cheia dinamometrică, strângeți piulița de la coloana de direcție la 21 de Nm. Dacă piulița nu are o margine blocantă din silicon, recomand să aplicați pastă blocatoare albastră. Cele 4 șuruburi de 13 mm care fixează coloana de direcție în habitaclu se strâng la 21 de Nm. În continuare, blocați volanul. Aplicați pe filet pastă blocatoare albastră, iar apoi strângeți șurubul la 45 de Nm. La final, ca o concluzie, putem spune că am economisit aproximativ 500-800 de lei manoperă, depinde în ce service mergem. Dacă vrem să schimbăm caloriferul, la reprezentanță nici nu mă gândesc cât ar costa. Când puteți, lăsați mocheta de la pasager și buretele ridicat, astfel încât să se usuce antigelul și ar fi de preferat ca acel preș de cauciuc, covorașul, să nu-l lăsați deoarece împiedică uscarea. Dacă aveți întrebări sau sugestii, lăsați-le în comentarii. Mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să vă abonați și să mă urmăriți și pe Instagram. Drumuri bune!